Regele Leu, Lucia în pericol, partea 1. Haide, Scar! Vreau să fiu cu tine, nu pot să fii cu Zira. Eu ți-aș face copii mult mai buni decât ea. În primul rând, Zalira, tu ești adolescentă. Ai 15 ani. Și ce dacă te iubesc? Noi nu putem avea o relație. Regele nu relaționează cu adolescente. Haide, te rog, te rog! Nu, nu și nu. Gândește-te ce-ar spune Zira. Și dacă Zira nu-ți face copii buni? Haide, dragule! Nu, nu, nu. Am hotărât că nu. Acum dispar până nu ne vede Zira împreună. Dar eu te iubesc. Hei, ce faci? Da-te de pe scara al meu. În prezent. Lucia, a venit cineva să te vadă. Trebuie să vii acum sus. Sunt acele 2 leoaice. Nu știu cum au trecut, dar te caută. Vino. Mulțumim că ai adus-o. Cu plăcere. Haide, Lucia, e timpul să te duci la ai tăi. Da, tati! Stau în spatele tău? Nu, Lucia, vei sta în spatele mamei tale de acum. Ce? Dar nu... Nu te voi uita niciodată, tate Azaio. Mulțumim încă o dată, domnișorule Azaio. Hai, Camil. Lucia. Bun. Azaio ia 1 kilogram de brânză, Lucia dulceața. Unde-i Lucia? Lucia e cu familia ei. Am dat-o la cele 2 leoaice. Pentru că aia e familia ei, nu-i pot face asta. E regulă, ai făcut ce-a trebuit. Oare? Haide, să dau un pahar de lapte acum și... Camil, ce cauți aici? Azaio, repede! E mătuța mea, nu e mama mea. O rănește! Haide, pe cine? Pe Maria, adică pe Lucia. Dar vreau să vin și eu. Îmi pare rău, bunică, geratul rămâi aici. Dar, bine, poți să vii și tu. Yay! Și când te gândești că eu și cu sora ta te-am căutat atâta timp. Da, mami. Suntem în sfârșit împreună. Te-am căutat acolo, aici, acolo. Și te-am găsit în sfârșit. Mama, asta nu-i drumul spre junglă, e drumul spre defileu. Știu, știu. E capcana ta. Ce? Cum adică capcana mea? Chiar credeai că pentru asta te vreau? Eu nu sunt mama ta, Iurito. Sunt mătușa ta. Sora mea era mama ta. Sora mea, Leila, dar am ucis-o și m-am căsătorit cu tatăl tău, făcându-vă pe amândouă fiicele mele. Ce? Ești o rea! Ești o ucigașă!
O să vezi, tati o să vină să mă salveze. Nu vreau bine, dacă tati al tău, afaritului tău tată va veni să te salveze, veți cădea amândoi în aceeași capcană. Și e o turmă de bivoli care aleargă spre tine și nimeni nu poate scăpa din așa o turmă. Nu am putut scăpa nici măcar regele de la copacul vieții. Ce? Dar de unde știi tu? Pentru că eu am locuit la copacul vieții înainte să mă mut în junglă. Au revoir! Nu! Stai! Răutate! Au dublat în limba actorie Ioana Neamțu, Carina Chirțău și Leoaica Lea. Dublajul a fost realizat de studiourile BTI și Storyline King.